Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vorbim despre vinete. Vinetele sunt una dintre cele mai populare culturi din grădinile noastre, dar trebuie să știm că vinetele sunt foarte pretențioase față de sol, temperatură, umiditate, nutrienți, lumină. Și de aceea, dacă știm principalele reguli legate de cultivarea acestei minunate plante, nu vom avea niciun fel de probleme și recoltele noastre vor fi bogate. În această perioadă, mulți grădinari mă întreabă de ce florile vinetelor cad, se usucă și cad de pe plante. Care sunt cauzele și cum putem să rezolvăm această problemă? Vorbim astăzi. Între timp, abonați-vă la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. În primul rând, dacă vorbim de temperatură, temperatura poate cauza căderea florilor la vinete, dacă temperatura nu este potrivită pentru această plantă. Cel mai bine, vinetele se simt atunci când temperatura este cuprinsă între 24 și 30 de grade. Sunt anumite soiuri care rezistă la temperaturi mai ridicate, adică peste 30 până la 40 de grade. Însă, în general, temperatura optimă este 24-30 de grade. Dacă temperatura este prea scăzută, adică temperatura ajunge la 15 grade și poate scădea chiar sub 15 grade, atunci planta, când este înflorită, florile pot cădea de pe plantă. De ce? Pentru că în acea perioadă planta stagnează, toate procesele din interiorul acesteia încetinesc sau se pot opri dacă temperatura va scădea și mai mult și cu siguranță florile nu au cum să rămână pe plantă, nu au cum să se polenizeze și fructele nu au cum să se lege. În cazul acesta, pur și simplu florile vor cădea din cauza acestui stres provocat de temperatură prea scăzută. De aceea, care poate fi rezolvarea? Cu siguranță, dacă în timpul verii, de exemplu acum, suntem în luna august, se poate întâmpla ca temperaturile să scadă foarte mult, nu știm niciodată ce se poate întâmpla, atunci nu avem ce face. Doar dacă putem să acoperim, de exemplu, dacă nu avem prea multe vinete, putem să le acoperim în cazul în care se întâmplă astfel de situații. Dar de regulă, aceste situații se întâmplă primăvara de vreme, atunci când le transplantăm în grădină și ele înfloresc și apar primele flori, atunci când afară este rece. Mulți grădinari se grăbesc cu transplantarea vinetelor și am spus de multe ori, atunci când a venit vorba de vinete, am zis că trebuie să fim foarte atenți atunci când alegem momentul transplantării răsadurilor de vinete. Dacă le vom transplanta prea devreme, chiar dacă afară în acel moment este cald, în luna mai se întâmplă foarte des ca afară să se răcească sau noaptea să fie foarte rece și în cazul acesta vinetele vor avea stres și dacă ele vor înflori în acea perioadă, florile vor cădea. De aceea, ca să nu se întâmple acest lucru, alegem corect momentul în care transplantăm vinetele noastre în grădină. Dacă vorbim de temperaturi excesive, adică peste 30 de grade, cum este și acum. Ce avem de făcut? Dacă vinetele noastre sunt în grădină, în câmp deschis, atunci le protejăm cu ajutorul unei plase de protecție, de umbrire. Despre plasă de umbrire am un video, vă las linkul în descriere, puteți să vedeți mai târziu. Dacă vinetele dumneavoastră sunt în sere sau în solarii, atunci, în primul rând, trebuie să le asigurați o aerisire foarte bună. Pentru că dacă aerisirea în interiorul serei sau în interiorul solarului nu este bună, atunci temperatura va fi foarte, foarte ridicată și acest lucru va duce la căderea florilor la vinete. De aceea, iată, trebuie să știm, temperatura trebuie să fie întotdeauna potrivită pentru creșterea și dezvoltarea acestor minunate plante. A doua cauză care poate duce la căderea florilor este lumină insuficientă. Dacă vinetele sunt plantate prea des și se umbresc unele pe altele, dacă vinetele sunt plantate undeva la umbră, acest lucru de asemenea va duce la o dezvoltare slabă, plantele se vor alungi și florile pur și simplu nu vor avea putere să se polenizeze și pe urmă fructele nu se vor lega. De aceea, florile, dacă vor apărea în astfel de situații, se pot usca și pot cădea de pe plante. O altă cauză este umiditatea. Umiditatea incorectă. Vinetele sunt o cultură iubitoare de umiditate, pentru că lor le trebuie ca solul să fie tot timpul umed. Nu
ele nu suportă acele perioade de secetă. De exemplu, dacă am vorbit despre roșii, mai țineți minte, roșiile mai suportă perioade de secetă. Ele se mai descurcă. Asta nu înseamnă că ele se simte extraordinar de bine, însă roșiile se descurcă mai bine atunci când solul este uscat decât vinetele. Vinetele nu se descurcă atât de bine. Și primul rezultat al secetei și atunci când solul este uscat poate fi căderea florilor. De aceea trebuie să avem mare grijă să udăm vinetele noastre la timp, să avem un regim de udare corect, stabilit, bine stabilit. De asemenea, vinetele nu suportă atunci când este exces de umiditate. Atunci când am udat, de exemplu, în exces vinetele noastre, am folosit cantități prea mari de apă, atunci rădăcinile lor se sufocă, nu au aer și planta nu se hrănește corect. Și acest lucru, de asemenea, poate duce la căderea florilor. De aceea, trebuie să menținem solul umed. Solul trebuie menținut umed în permanență. Cel mai bine, în acest caz, ne poate ajuta mulci organic, adică mulcim straturile noastre cu vinete, mulciul va proteja solul de deshidratare și, de asemenea, va oferi un confort pentru rădăcinile vinetelor. O altă cauză poate fi un sol nepotrivit. Vinetelor le place un sol afânat, permeabil, bine structurat, bogat în nutrienți și cu un pH neutru. Dacă solul dumneavoastră este acid, dacă solul este lutos, argilos, dacă solul este compactat, vinetele nu se vor simți bine și atunci va trebui să faceți ceva în această privință, ca solul să fie îmbunătățit. Despre îmbunătățirea calității solului am vorbit de foarte multe ori, aici ne pot ajuta sideratele. Siderate sunt acele plante pe care le cultivăm pentru îmbunătățirea calității solului, adică putem semăna ovăz, putem semăna facelie, hrișcă, putem semăna muștar alb, ridichea oleaginoasă și așa mai departe, adică și orice siderat este bun pentru îmbunătățirea calității solului. Folosim mulci care pe urmă se va descompune și va îmbogăți solul cu organică și iată așa, încet, încet, dacă solul dumneavoastră nu este bun de la bun început, dacă nu este potrivit pentru cultivarea vinetelor, acest lucru se poate rezolva în timp. Cu siguranță rezultatele nu vor apărea din primul an, dar cu timpul veți observa că starea solului se va îmbunătăți dacă veți avea grijă de acesta. O altă cauză care poate duce la căderea florilor este polenizarea insuficientă. Acest lucru se poate întâmpla într-adevăr, mai ales primăvara, atunci când, mai ales la acele vinete care sunt în sere sau solarii, atunci când nu sunt destui polenizatori, acolo nici nu bate vântul, pentru că în mod normal vinetele, dacă ele cresc în câmp deschis, în grădini, atunci ele se polenizează datorită vântului, datorită insectelor polenizatoare, iar dacă ele sunt în sere sau solarii, atunci se recomandă să cumpărați bondari și bondarii vor avea grijă de polenizarea vinetelor dumneavoastră. Și ultima cauză care poate provoca căderea florilor la vinete este fertilizarea incorectă. Despre fertilizare am mai vorbit de foarte multe ori, atunci când a fost vorba de ardei, de roșii și de alte plante, am spus că fertilizarea incorectă poate duce la pierderea recoltei. Acest lucru este valabil și pentru vinete, pentru că dacă vom exagera cu fertilizările cu azot, adică cu îngrășăminte pe bază de azot, atunci florile vinetelor poate nici nu vor apărea, pentru că dacă mai țineți minte, am vorbit și despre excesul de azot la roșii și am spus că dacă roșiile au exces de azot, florile nu vor apărea deloc sau vor apărea foarte puține flori sau pur și simplu poate florile nici nu vor lega, pentru că roșiile se vor simți foarte bine, le va crește masă verde foarte bogată, însă florile nu vor apărea. Același lucru este valabil și pentru vinete. Dacă exagerăm cu fertilizările cu azot, atunci și la vinete florile vor apărea foarte puține, dar și acestea poate nici nu vor lega fructe. De aceea, vinetele se pot fertiliza la începutul sezonului, după transplantare, la 2 săptămâni după transplantare. Ele se pot fertiliza cu macerate din plante, din bălegar sau din găinați, iar pe urmă, începând cu perioada înfloririi, deja nu mai folosim aceste
îngrășăminte pe bază de azot, ci folosim îngrășăminte pe bază de bor, de potasiu și de fosfor, iar în perioada legării fructelor folosim îngrășăminte pe bază de fosfor și potasiu. Dacă vorbim de aceste îngrășăminte care conțin fosfor și potasiu, cu siguranță pe primul loc este cenușa. Ea este naturală, o putem folosi inclusiv la vinete. Despre folosirea cenușii în grădină am un video, acolo găsiți toate rețetele, vă las linkul în descriere. Iată, dragi prieteni, acestea sunt cauzele principale care pot duce la căderea florilor, la vinete și cu siguranță trebuie să le rezolvăm în cazul în care problema deja a apărut. Dar dacă problema n-a apărut, este și mai bine. Pur și simplu vom continua să ne îngrijim vinetele în mod corect și să ne bucurăm de recolte bogate de vinete. Ca să obținem recolte bogate de vinete, nu este nevoie să plantăm multe vinete. Eu am 2 rânduri și iată, vedeți câte vinete am reușit să culeg. Important este să alegem un soi potrivit și pe urmă să le îngrijim în mod corect, iar ele ne vor mulțumi cu recolte bogate. Dragi prieteni, eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Ca de obicei, vă aștept în comentarii cu întrebări și cu sugestii pentru următoarele episoade. Abonați-vă la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant. Iar eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!